chiar ne-am încurajat și ne-am susținut unii pe alții la filmări, pentru că, dă-ți seama, toți aveam niște emoții extraordinare. Deci, nu știu, și eu, care, nu cânt de ieri și nu urc pe scenă de ieri, dar știi, cred că cu timpul realizezi mai mult și ai o responsabilitate mult mai mare. Responsabilitatea crește față de oameni, față de public, să nu-i dezamăgești și să vii mereu cu ceva nou și frumos în față, da? Și crede-mă, Irina, aveam emoții foarte, foarte, foarte mari, dar eram atât de bucuroasă, pe lângă faptul că mie mi-era foarte rău, adică nu mai puteam, noroc cu machiajul. Cei care mă cunoșteau spuneau, măi, deci când nu te machiezi, se vede că suferi, dar machiajul tău este foarte bun și face minuni. Da. Iar către lecțiile de stil, ați văzut, doamnelor și domnișoarelor, că întotdeauna noi trebuie să fim pregătite și hai să-l numim așa, aceste îmbrăcămintea, nu? De scenă, dar scena poate să fie chiar și viața, da? Sau chiar și o simplă zi la serviciu, nu neapărat pe scena artistică, ne ajută foarte mult. Deci ne salvează. Nimeni nu a știut că Gabriela Băncilă se simțea rău, că avea probleme, că avea emoții, chiar și cei care o cunoșteam foarte bine. Deci rezultatul a fost mai mult decât pozitiv și l-am văzut din prisma publicului, dar l-am văzut chiar și din prisma celor care te-au jurizat. Cum a fost experiența cu jurul, Gabriela? A fost foarte frumoasă. Eu când am intrat, de fapt în culise, cine crezi că m-au îmbrățișat? Da? Cum așteaptă pe toți. Smiley și Pavel Bartoș, da? Foarte simpatici, dar eu eram plină de emoții, de durere, încât crede-mă că așteptam să termin momentul, pentru că mi-era frică să nu cumva să... Aveam dureri constante, dar mi-era frică să nu cumva să-mi vină criza aia, știi, puternică, crizele puternice. Încât să nu mai poți interpreta corect. Da. Și la un moment dat doream să se termine totul, pentru că mi-era frică să nu fac față. Aia a fost cea mai mare frică mea. Când am ajuns pe scenă, Doamne, deci nu aveam emoții pentru că, vezi, dragă domnule, eu nu știu să interpretez sau mai știu eu ce. Emoțiile mele se datorau faptul chiar... Domnul Florin Călinescu a zis ceva despre emoții, dar nu s-a postat. Dânsul nu știa, deși eu puteam să mă apăr și să spun, domnule, emoțiile mele sunt pe bază de sănătate, dar nu puteam să spun, știi, să mă fac, domnule, știi... Sigur. A fost o alegere a ta să nu faci cunoscut faptul că tu nu te simțeai bine și ai încercat să dai cea mai bună interpretare în acel moment. Dar alegerea melodiei, care de altfel te-a și consacrat și aici, pe teritoriul Italiei, inclusiv am menționat, maestrul nostru, Giovanni Meozzi, care întotdeauna te-a susținut cu această interpretare. Salut! Ai simțit-o la fel? Am auzit ieri la telefon și te salută! Vai, mulțumesc, o onoare. Cu această ocazie, o spunem în românește, dar știm că maestrul înțelege și limba română. Îl așteptăm în studiourile noastre pentru a-l cunoaște, chiar și către publicul românesc. Sigur. Îți spuneam, momentul în care am urcat pe scenă, am fost îmbrățișată, îmbrățișată în sensul, adică cea care mi-a dat bun venit pe scenă, să spun așa, nu pot să spun în română, care m-a întâmpinat și a fost Mihaela Rădulescu. Deci, dă-ți seama, eu care am crescut în România, cu emisiunea ei, Duminica în familie, știi că avea pe antenă Duminica în familie, să văd acolo. Sigur. Pentru mine a fost, nu știu, știi, o întoarcere în timp, niște emoții, Doamne, pline de emoții. Apoi pe Andra, aveam emoții înainte să intru, când mi-am dat seama că
să văd pe Andra, mi-au dat lacrimile, deci mi-au dat lacrimile că am să o văd pe Andra, știi? Și apoi nu m-am așteptat ca Andy Moisescu să-mi vorbească atât de frumos și să se ridice în picioare după ce am terminat de cântat și să-mi vorbească așa frumos, deși țin să menționez acum, eu am o mare, nu știu dacă reproș, dar dacă m-a întrebat cineva dacă îmi pare rău de ceva. Îmi pare rău că nu am putut să dau maximum. Am dat doar 20% decât, maxim 20% decât dau eu în general. Deci, erau condițiile care nu te-au ajutat, așa cum tu cunoști că ar trebui să existe o interpretare 100% din punct de vedere a unei soprane, da? Dar nu trebuie să uităm scopul acestui show, da? Acestui talent show. Acolo trebuia să-ți arăți talentul și noi credem că Gabriela Băgilă are talent și asta am descoperit-o cu mult timp înainte, momente în care nu exista atâta experiență, atâta patronanță al scenei, da? Al microfonului, al publicului. De altfel, trebuie să vă spun că Gabriela, în momentul în care am cunoscut-o la prima ediție a acestui talent show, era lipsită de emoții. Deci scena era părea ea, chiar și prezentatoarea în locul meu al evenimentului, era un copil. Era un copil, trebuie să spun, dar un copil minunat, care pe mine m-a emoționat foarte, foarte mult. Și pe lângă talentul efectiv artistic, Gabriela, trebuie să recunoaștem că este un om foarte bun, foarte cald și e ceea ce îți transmite imediat. Nu spunem asta doar pentru că ne-am cunoscut foarte bine, deși ar trebui să existe o dovadă, dar e ceea ce ea transmite în momentul în care interpretează. Așa că nu cred că nimeni, chiar și maestrii, da, Gabriela, ar face o afirmație de genul ăsta că a fost doar 20% interpretarea ta. Așa ai simțit-o tu pentru că te simțeai foarte rău și asta cine te cunoștea, o știa foarte bine. De moment, Irina, nu m-am bucurat pentru că ce aveam în mintea mea zis să se termine totul și să ajung să termin să cânt, pentru că mi-era frică că nu o să pot să duc până la capăt momentul și nu vreau să mă fac de râs, pentru că îi vedeam pe ceilalți, da, uite, mă vezi cu rochia asta așa, deci aveam o anumită atitudine, un comportament și toată lumea se aștepta ca eu să am o prestație frumoasă, bună, da? Și măi, nu pot să mă fac acum de râs, că toată lumea așteaptă, are așteptări de la mine. Și, da. E mai dificil în momentul în care presiunea e la nivelul acesta, nu? Și nu era doar pentru teritoriul României, dar chiar și cel al Italiei, având în vedere că oricum interpretarea era în limba italiană și aveai deja toți maestrii și toți susținătorii asupra ta în momentul acela. Dar au fost din cauza stării mele de sănătate, dar au emoționat și să știi că am avut un feedback foarte, foarte bun, foarte multe mesaje, nu mă așteptam la atâtea mesaje, Irina, deci nu știam cum să mă bucur, cred că mai trebuia 10 inimi să mă bucur, dar câte mesaje am primit și, nu știu, felicitări și, Doamne, deci nu pot să-mi imaginez și de la colegi, pentru că e mare lucru să primești felicitări de la colegi, de la cei din Breaslata, da? Fie că de la muzica populară. Asta te referi atât și la cei din Italia, da? Deci colegii din Italia, nu numai cei din România care i-ai cunoscut ulterior. Sigur, sigur, sigur. A fost un lucru foarte frumos, mi-am făcut foarte mulți prieteni și știi că eu sunt foarte prietenoasă, dar vreau să spun că și anul trecut am fost la niște evenimente și de Revelion au venit oameni la mine și mi-au spus, dar tu nu ai fost la România au talent? Și lumea m-a recunoscut, deși
Și eu aveam părul mai lung, roșcată, dar lumea m-a recunoscut. Să știi că pentru mine este un lucru minunat. E foarte frumos pentru că am trecut prin niște emoții foarte mari și am avut o mare vizibilitate în România Talent. Trebuie să recunosc lucrul acesta. O mare vizibilitate. În primul și în primul rând, pentru teritoriul României, pentru cei care nu o cunoscuseră încă pe Gabriela, nu au avut această onoare, deși nu ai mers mai departe conform standardului, dacă vrem să-l definim așa, dar cred că pentru cei care au înțeles și urmăresc acest talent show, înțeleg că identificarea și participarea este cel important, nu neapărat faza finală, nu? Sunt tot felul de jocuri de scenă, dacă vrem să le definim așa, care funcționează de la țară la țară, se organizează în funcție de talentele care sunt pe teritoriul, da? Da, nu, nici genul, nu sunt genul care să mă supăr sau... Nu, adică eu oricum, atunci în aprilie, când era semifinala, oricum, eu n-aș fi putut să merg la semifinală pentru că nu aveam voie să cânt, trebuia să stau la pat și așa mai departe, știi cum după operație trebuie să te comporți. Dar, crede-mă, nu știu, m-am bucurat tare, tare mult și acum când Deci a fost o experiență atât personală, nu numai profesională pentru tine, o realizare personală în primul și în primul rând. Eu aș vrea să luăm o mică pauză, deci voi rămâneți cu noi aici pe Iris TV, pentru că continuăm interviul nostru cu soprana Valentina Gabriela Păncilă, România au talent. Roșu, galben și albastru. Iată că am făcut și tricolorul României, ca să ne aducem aminte. Întotdeauna mi-a plăcut culorile steagului